Numele meu este Laura Petrescu Badea și sunt artist. Am venit la voi la Anadolu, pentru că am auzit de la o foarte bună prietena mea că va dura mult mai puțin recuperarea după operație, având în vedere că în România acest gen de operație nu se face laparoscopic, se face prin metoda clasică de tăiere jos la burtă, ceea ce necesită, bineînțeles, mai mult timp de recuperare. Și atunci, pentru că am meseria pe care o am, aveam nevoie de un timp de recuperare mai scurt, de doctori care să înțeleagă acest aspect, să înțeleagă că e foarte important estetica operației și nu numai timpul de recuperare. Hello, I'm Dr. Fatih Gücher. I'm Associate Professor of Obstetrics and Gynecology, and I'm the gynecologic oncologist in Anadolu Medical Center, and I'm the Director of Obstetrics and Gynecology Department in Anadolu Medical Center. Our patient, Miss Laura, had uterine fibroid, so-called uterine myoma, and it was approximately 6 centimeters in the diameter. However, the location of the myoma was at the backside of the uterus, so that it may cause some problems like problems with big toilet, and sometimes pain during the menstrual period. And we have decided for the removal of this uterine myoma. And we have done this operation laparoscopically yesterday without any complications. It was done by only 2 instrument incisions, only 2 incisions here, and the diameter of the incisions was only 5 millimeters at each side. And we have removed this uterine myoma over a small incision on the vagina, so that she has no incision in the abdomen. This is a very good and very successful approach for the treatment of the uterine myoma, and we can remove most of the uterine myomas by this way over the laparoscopic surgery. The laparoscopic surgery has a number of advantages for young patients, especially for the patients who wish childbearing, because every operation, every type of operation has some complications like adhesions, and this patient has also this patient is willing to give a birth, and an open surgery may cause some adhesions, and also open surgery takes a few weeks until the full recovery of the patient. However, by the laparoscopic surgery, we can discharge the patient today afternoon or tomorrow early in the morning. It means the patient must stay only 1 day in the hospital. The short recovery period is very important, and also we are expecting no adhesions in this patient. Also, we used an adhesion barrier especially for this young lady because of prophylaxis of abdominal adhesions. Hopefully, she will be pregnant in future, and we will see her again during the pregnancy. Sunt la o zi de la operația de miom, făcută de un domn profesor doctor foarte bun, Fatih Gücher, căruia vreau să-i mulțumesc pentru grijă. Mi-a spus când a venit la control că arată foarte estetic acele mici incizii și sunt sigură că așa e, pentru că nu m-a păcălit niciodată domnul doctor. Mi-a spus că o să trec cu bine peste anestezia generală și peste operație și, într-adevăr, durerile au fost pe o scară de la 0 la 10. Imediat după ce m-am trezit din operație am simțit
o durere în zona abdomenului, maxim numărul 4, dacă ar fi să dau o cifră. Și apoi am profitat de starea de somnolență pe care mi-au indus-o și cu anestezicul și cu calmantele și dorm cât pot de mult. Abia aștept să treacă și noaptea asta, pentru că mâine seară, dacă tot e bine, plec acasă. Laparoscopic surgery needs some experience on the laparoscopic surgery, and it can be We are doing laparoscopic surgery since 8 years in Anadolu Medical Center for different type of gynecological disease like uterine fibroids or other type of gynecological disorders like cervical cancer, like uterine body cancer, or for the removal of the uterus and both of the adnexa. I mean, the total hysterectomy can be successfully done by the laparoscopic surgery. This is especially important for patients who are coming to us from abroad, like patients from Romanian, like patients from Bulgarian. They need to stay only a few days in the hospital, 1 or 2 days. They have to stay in the hospital, and after the surgery we can discharge the patient in 1 or 2 days, and they can stay only 1 night in a hotel in the in Nybor area, and then they can fly back to home in a few days only. Îmi place foarte mult cum sunt tratată aici, pentru că în afară de faptul că nu seamănă a spital și nu miroase a spitalurile cu care eram eu obișnuită, nu am simțit nici emoțiile operației. Am avut impresia că am venit în vacanță, ceea ce contează foarte mult. Acum mi-am dat seama că mare procent din frica pe care o simt oamenii când vin la spital este dată de mediul înconjurător. Este dat de însăși spitalul, care arată ca un spital în care oamenii plâng și sunt îndurerați, ceea ce aici nu se întâmplă asta. Și altfel te simți. E foarte importantă starea de spirit și aici o găsești pozitivă. Și cu mare drag am să continui să vin aici la Anadolu pentru investigații mai amănunțite și chiar dacă mă voi simți foarte bine din punct de vedere medical, am să vin în continuare să-mi fac analizele aici.